formația baimăreană de volei a pierdut primul duel din semifinalele Cupei României. Echipa antrenată de Marius Botea și Sorin Pop a cedat în deplasare la Volei Municipal Zalău. Deținătoarea trofeului s-a impus la seturi cu 3-1. Gazdele au început mai bine jocul și au câștigat primele două seturi cu 25-23 și 25-20. Explorări a revenit în setul 3 pe care l-a adjudecat în prelungiri cu 28-26. Băimărenii au cedat lupta în setul cu numărul 4, în care au comis mai multe greșeli, mai ales la preluare. Echipa din Zalău și-a adjudecat setul cu 25-23, reușind în final o victorie cu 3-1. În urma acestui succes, echipa din Zalău este favorită la calificarea în ultimul act al competiției. Manșa a doua din Cupa României va avea loc în data de 8 februarie în Baia Mare. În cealaltă semifinală se întâlnesc formațiile SCMU Craiova și Arcada Galați. Seria meciurilor dificile continuă pentru Știința Explorări, care are câteva partide foarte grele în campionat. Mergem la Ploiești, iarăși o echipă bună. Ne întâlnim cu Galați, un decurs de o săptămână avem, 8 zile, 9 zile, avem 3 meciuri foarte grele, dacă ținem cont și de meciul ăsta din cupă. Pentru băimăreni urmează o nouă deplasare. Explorări va evolua pe terenul echipei Tricolorul Ploiești într-o partidă programată în etapa a 15-a a Diviziei A.